Ziua de 8 aprilie este una de sărbătoare pentru romii de pretutindeni, fiind marcată Ziua Internațională a Romilor, pentru că în acest an sărbătoarea coincide cu Săptămâna Patimilor, Partida Romilor Pro-Europa a organizat în avans o masă festivă cu muzică lăutărească, la care au participat aproape 100 de persoane. Este o sărbătoare importantă pentru întreaga comunitate de romi din județul Giurgiu, județ în care avem în jur de 40.000 de persoane de etnie romă și pentru municipiul Giurgiu, unde suntem în jur de 8.500 de persoane de etnie romă. O să fie o întreagă pleiadă de activități. Am început cu un flash mob care a avut loc ieri în piața centrală. Continuăm cu această manifestare de astăzi. Vedeți că este o masă festivă, o masă a recunoștinței până la urma urmei. În ultimele zile, mai multe grupuri de romi au organizat flash mob-uri în diferite zone din municipiu, promovând în acest fel dansurile tradiționale romani. Ziua în care sunt sărbătoriți romii nu va fi lipsită de activități. Pe 8 aprilie, Partida Romilor Pro-Europa Giurgiu va organiza o conferință de presă, după care va avea loc un seminar despre istoria acestui popor la Muzeul Județean Teohari Antonescu. Sunt lucruri importante și încercăm să arătăm că și în Giurgiu comunitatea de romi este frumoasă, este unită, că au niște tradiții frumoase și că, de ce nu, până la urma urmei, faptul de a fi rom este și un lucru de a fi mândru. Eu sunt mândru că sunt rom. Mesam rom, te trailes bachtalo romale. În cursul acestei săptămâni, romii vor susține spectacole la Singureni, Herești, Hotarele, Malu și în alte comunități mari de rom din județ.